Excelența se premiază. Copiii au luat vacanță, însă munca lor de peste an nu a rămas nerăsplătită. Reprezentanții Consiliului Local Săcele s-au gândit la elevii care pe parcursul anului au învățat și au fost constanți în rezultatele lor școlare. Astfel, aceștia au fost premiați într-o gală organizată pentru ei. Aș dori să-i felicit pe toți acești copii care au performat în anul școlar care tocmai s-a încheiat, să-i felicit pe părinții lor pentru susținerea pe care le-au acordat-o și nu în ultimul rând pe colegii mei profesori care și-au demonstrat dăruirea, pentru că la aceste rezultate, fără aportul profesorilor, nu se poate ajunge. Copiii sunt motivați de aceste premii. Așa se face că de la an la an, numărul elevilor din municipiul Săcele, care încheie anul școlar cu media 10, este din ce în ce mai mare. Domnișoara Chijve de Anet și domnișoara Hedgheog Amara de la același liceu teoretic George Moroianu. Ce înseamnă pentru tine primirea acestui premiu? Este un premiu important. Da, înseamnă motivația mea, faptul că nu am muncit degeaba, faptul că cineva apreciază ceea ce fac și că nu sunt singură în această luptă de a mă perfecționa și de a merge cât mai sus. 8 ani în care mi-am făcut cei mai buni prieteni, 8 ani în care m-am regăsit pe mine, știu ce vreau să fac pe viitor, știu ce persoană sunt și știu pe cine vreau să am alături. Cu siguranță vom continua, pentru că excelența este ceva ce trebuie susținut de către autoritatea locală prin Consiliul Local și vom continua și anii următori, poate vom suplimenta, poate vom extinde acest mod de a recompensa. Consiliul Local Săcele a aprobat acordarea compensațiilor pentru elevii cu rezultate foarte bune la învățătură, astfel că cei care au reușit să încheie anul școlar cu media 10 au primit suma de 1000 de lei. Nici ceilalți copii nu au fost însă uitați, iar cei care au obținut locul 1 au primit suma de 300 de lei, locul 2 a obținut suma de 200 de lei, iar cei de pe locul al 3-lea au obținut suma de 100 de lei.